Bun venit la acest nou episod Monday Insight. Dacă ai ajuns pentru prima oară pe acest canal de YouTube, trebuie să spun că Monday Insight se referă la aspecte din psihologie, în primul rând, aspecte studiate, care țin de dezvoltarea noastră interioară. Ele sunt bazate pe studii, pe cercetări, pe experiență profesională, de asemenea, sunt menite să deschidă noi perspective, să te ajute să vezi lucrurile într-un mod diferit și să-ți formulezi noi întrebări care te pot duce și către alte domenii ale cunoașterii și către zone pe care poate nu le credeai posibile până acum pentru tine. Dacă în episoadele anterioare am prezentat mai mult informații, am făcut conexiuni, am văzut aspecte care țin de emoțiile noastre, de relația cu gândurile noastre, în episodul de astăzi îți propun o experiență directă. Este o experiență care se bazează pe cercetările realizate în psihologia pozitivă. Ceea ce vom realiza astăzi împreună este doar un mic exercițiu pe care îl poate face fiecare dintre noi, chiar acolo unde vă aflați, și se bazează pe evocarea și trăirea unor emoții pozitive puternice. Este vorba de bunătate, de bunăvoință și compasiune. Știu că internetul abundă de citate și încurajări pentru a trăi astfel de stări, însă este important să facem acest pas de la a citi sau a ști sau a ne încuraja aflând despre aceste lucruri la a le trăi. În experiența care urmează îți propun să căutăm să ne dezvoltăm în propria ființă această stare de bunătate, de compasiune, însă într-un mod care a constituit subiectul foarte multor studii de psihologie realizate mai ales în ultimii ani. Este atât de importantă această trăire și această metodă încât este considerată un fel de nucleu care poate să încurajeze foarte multe alte trăiri pozitive și totodată trăirea, mai ales a stărilor de bunătate și compasiune față de propria ființă și apoi față de ceilalți, într-un mod sistematic, cultivând această stare, este o modalitate care produce efecte la nivel neurologic, la nivel endocrin, la nivel fiziologic, influențând chiar ritmul cardiac și, de asemenea, se consideră că în cazul psihopatologiilor, mai ales când vorbim de depresie, de anxietate, de fenomene care apar atunci când există tensiuni relaționale, de tulburări asociate stresului, este una dintre metodele care poate fi de un real ajutor și există, așa cum spuneam, deja foarte multe studii care se află în spatele acestei modalități. Ce este compasiunea? Compasiunea presupune să putem să manifestăm bunătate față de noi înșine, în primul rând, dar și față de ceilalți, în momente de durere sau de eșec. Practic să putem integra propriile experiențe ca parte a unei experiențe mult mai ample, astfel încât ceea ce se întâmplă în viața noastră să capete un sens mai larg, să putem să vedem într-o viziune mai cuprinzătoare, ținând astfel mult mai ușor sub control unele gânduri și experiențe dureroase. Aceste sentimente de compasiune și bunăvoință sunt foarte strâns legate de un sentiment general de fericire, de optimism, de înțelepciune, de capacitate de a lua decizii, de inițiativă personală, curiozitate, extraversie, agreabilitate și o sumedenie de alte trăiri pozitive. Compasiunea poate fi în unele cazuri rezultatul acestora, dar în alte situații cultivarea compasiunii este ca un teren pe care aceste emoții pozitive pot să crească. Atunci când o manifestăm față de noi înșine, compasiunea este o formă foarte sănătoasă a acceptării de sine. Acceptarea de sine care este de fapt primul pas în orice proces de transformare. Să acceptăm punctul în care ne aflăm, ceea ce suntem, faptul că suntem rezultatul experiențelor prin care am trecut, a persoanelor pe care le-am întâlnit, a educației pe care am avut-o și iată ne ajungi în acest punct în care putem să ne îmbrățișăm în interior așa cum suntem și să putem să ridicăm fruntea sus pentru a putea merge mai departe. Aceste emoții pozitive care se bazează pe bunătate, pe compasiune, în primul rând față de noi și apoi exprimate și față de ceilalți, se consideră în psihologia modernă că sunt predictori ai stării de sănătate mentală. Adică atunci când există, noi putem spune că șansele noastre de a avea o sănătate mentală foarte bună cresc semnificativ. În momentul în care nu există acestea, cu cât aceste emoții sunt mai puțin cultivate, avem mai puțin acces la ele, sunt șanse mai mari să se instaleze
depresia, anxietatea, anumite stări care țin de autocritica excesivă, ruminațiile, tendința perfecționistă până la nevroză pe care o au anumite persoane. Cultivarea acestor stări pot să determine o reducere a stresului semnificativă și de asemenea capacitatea mult mai bună de a face față anumitor eșecuri, inclusiv în sfera profesională, în cea personală sau în sfera educațională, de exemplu la confruntarea cu anumite examene sau probe, teste unde poate suntem sub așteptările noastre la un anumit moment. Ce e și mai important, dincolo de aspectele negative sau chiar patologice, cultivarea unor astfel de trăiri, cum sunt compasiunea și bunătatea față de propria ființă și față de ceilalți ulterior, reprezintă modalități de creștere, de dezvoltare, de a trece de la 0 către plus. Nu doar de a merge de la minus până la 0, cum se petrece atunci când noi căutăm să ne echilibrăm, să venim de la o stare care nu este armonioasă și echilibrată, măcar la o zonă neutră, îi spunem noi decentă, echilibrată. Cultivarea unor astfel de trăiri ne ajută să ne dezvoltăm, să mergem foarte mult în zona de plus, prin creștere interioară, prin transformarea mindset-ului nostru dintr-unul fix într-unul de creștere. De asemenea, prin dezvoltarea abilităților emoționale, se amplifică empatia, capacitatea de a vedea, de a simți ceea ce trăiesc ceilalți, de a înțelege pe ceilalți mai bine și totodată de a ne înțelege pe noi înșine mai bine, mai ales din punct de vedere emoțional, a ceea ce trăim într-un anumit moment. Există studii de neuroendocrinologie care arată că amplificarea autocompasiunii, a bunătății, a compasiunii față de ceilalți sunt trăiri care reduc răspunsul de stres negativ și de asemenea acel răspuns imun la stres, respectiv scăderea imunității atunci când suntem foarte stresați. Altfel spus, emoțiile noastre de acest tip joacă un rol fundamental nu doar la nivel emoțional, ci chiar și în felul în care noi facem față din punct de vedere fiziologic agresiunilor externe. Dacă ar fi să sumarizăm, am putea spune că cultivarea acestor stări de bunătate și compasiune, orientate spre noi și apoi către ceilalți, reprezintă o modalitate foarte bună atât de a ne proteja de anumite dezechilibre, cum ar fi anxietatea socială, tulburările în relații, stările de furie, oboseala psihică specifică celor care lucrează foarte mult cu oamenii, care lucrează în administrație, care sunt psihologi, care sunt medici, care lucrează în relații cu publicul. De asemenea, ne permite, pe de altă parte, modificări din punct de vedere a reducerii nivelului de stres, modificarea într-un sens benefic a ritmului cardiac, o anumită stare de liniștire, de tonus, de creștere și de creare a posibilităților pentru dezvoltare interioară. Exercițiul care urmează este, am putea spune, o formă de meditație, însă prefer să o numesc doar exercițiu. Vă sugerez să urmați indicațiile și ori de câte ori simțiți nevoia să reluați acest exercițiu, puteți să săriți direct la partea respectivă din acest videoclip, de acolo de unde începe. Este marcată în așa fel încât să puteți să o reluați ori de câte ori doriți din acel punct până la final. Durează circa 10 minute și sper din suflet să vă placă. Nu în ultimul rând, vă invit și vă încurajez, dacă găsiți că aceste informații sunt utile și ar putea fi utile și altora, nu ezitați să le împărtășiți și cu alții, făcând share sau, de asemenea, abonându-vă la canalul de YouTube în cazul în care doriți să rămânem în legătură pe termen lung. Ne așezăm mai întâi într-o postură confortabilă, de preferat pe un scaun sau pe pat sau chiar pe jos. Este important însă să păstrăm spatele drept pe întreaga durată a meditației. Urmărim să relaxăm cât mai profund întregul corp, menținând însă în continuare coloana vertebrală dreaptă. Expirăm profund pe gură și inspirăm lent pe nas de câteva ori, simțind cum, odată cu expirația, eliminăm toate tensiunile din corp. Expirăm din nou profund pe gură și inspirăm lent pe nas, simțind și mai mult cum odată cu expirația eliminăm toate tensiunile mentale și emoționale, lăsând loc în întreaga ființă unei stări de calm, de relaxare profundă.
Vom aduce acum atenția către zona pieptului și a inimii și vom căuta să destindem cât mai profund și această zonă, lăsând întreaga cutie toracică, pieptul, inima să se destindă, să se expansioneze. Și acum, rămânând cu atenția orientată asupra acestei zone a inimii, vom căuta să formulăm în continuare gândurile, intențiile noastre binefăcătoare, manifestând mai întâi o stare de bunăvoință, de iubire, de acceptare față de noi înșine și extinzând gradat această trăire către ființele apropiate, iar mai apoi chiar către persoane necunoscute, expansionând din ce în ce mai mult această trăire interioară. Putem să folosim la început cuvintele pe care vi le sugerez sau putem să găsim propria formulare. Este important însă să simțim cât mai sincer și cât mai profund cum intențiile noastre binefăcătoare sunt transmise mai întâi către noi înșine și apoi către cei din jurul nostru. Putem să rostim pentru noi înșine, trăind, simțind acest lucru, fie ca eu să fiu și să mă simt pe deplin ocrotit și în siguranță. Și odată cu aceste cuvinte simțim această atenție plină de grijă și de compasiune pe care o revărsăm către noi înșine. Simțim cum ne umplem ființa și ne permitem să primim pentru noi înșine aceste sentimente de ocrotire și siguranță. Fie ca eu să fiu și să mă simt în mod profund fericit. Continuăm să ne deschidem totodată către a percepe și a primi fericirea în viața noastră, dându-ne voie, permițându-ne să trăim și să experimentăm aceste stări, dându-le voie să apară în viața noastră, fie ca eu să fiu și să rămân sănătos. Ne lăsăm să simțim că merităm acest dar care este sănătatea, fie ca eu să pot trăi întreaga viață cu ușurință și armonie. Lasă-ți de fiecare dată timp să simți trăirile ce sunt declanșate de aceste cuvinte și caută să observi cum se simte trupul tău când rostești aceste cuvinte, cum te simți tu, ce se trezește în tine. Lăsăm în continuare ca aceste gânduri bune, aceste intenții pozitive să se extindă și să se îndrepte acum către cei apropiați nouă, persoane pe care le iubim, persoane din familie sau prieteni, rude, vecini, orice persoane apropiate nouă la care simțim că ținem cu adevărat. Putem chiar să vedem cu ochii minții sau să simțim cum aceste dorințe și gânduri bune se îndreaptă către aceste persoane ca un flux binefăcător, care nu cere nimic în schimb și care oferă doar din bucuria de a oferi. Fie ca toate aceste ființe să fie și să se simtă la rândul lor în siguranță și pe deplin protejate. Fie ca ele să fie și să se simtă împăcate și fericite. Fie ca aceste ființe să se simtă sănătoase și pline de putere și energie. Fie ca ele să aibă o viață ușoară, pe care să o trăiască în armonie și bucurie. Păstrând în continuare atenția asupra inimii noastre, care poate fi acum percepută ca fiind mai cuprinzătoare și chiar vastă, ne putem extinde atenția chiar asupra unor persoane necunoscute, a celor care ne înconjoară și care au la rândul lor nevoie în viața lor de bunăvoință, de compasiune, a tuturor celor din zona în care locuim sau lucrăm, din vecinătatea noastră extinsă, din cartierul sau chiar din orașul în care ne aflăm.
Putem chiar să simțim cum acest flux de gândire și simțire plină de bunăvoință și afecțiune se îndreaptă asupra acestor ființe umane din mai multe orașe sau chiar din întreaga țară. Sau acest flux poate să cuprindă chiar întreaga planetă. Fie ca toate aceste ființe să fie și să se simtă în siguranță și protejate. Fie ca ele să fie și să se simtă împăcate și fericite. Fie ca aceste ființe să fie și să se simtă sănătoase, puternice, pline de vigoare. Fie ca ele să aibă o viață ușoară, trăită cu entuziasm, în armonie și în bucurie. Observăm în continuare starea ce apare atât în mintea și în sufletul nostru, cât și în corpul nostru, ca urmare a acestor intenții binefăcătoare. Putem simți expansiunea naturală și ușoară a ființei noastre, o stare îmbătătoare de limpezime, de acceptare. Respirăm acum de câteva ori în mod profund, inspirând pe nas și expirând profund pe gură și revenim apoi ușor cu atenție asupra întregii noastre ființe și asupra ambianței înconjurătoare. Și apoi, când ne simțim pregătiți, putem să deschidem ușor ochii, să revenim